Așa, bună ziua, bun venit pe canalul Sarei. Astăzi vă vom arăta cum să reparați un slime tare. Uitați, deci. Slime-ul ăsta, stați puțin. Slime-ul acesta nu se întinde deloc, uitați. Deci, eu l-am făcut și am pus puțin prea multă glicerină și nu se întinde. Deci, eu încerc să-l întind așa și... Da. Și ca să reparați un slime care este tare, care poate nu v-a ieșit, poate s-a întărit, da. Veți avea nevoie ori de un bol cu apă, ori de un spray așa universal pentru curățarea lentilelor, da. Ori un șampon, un orice gel de duș. Eu vă voi arăta diferența dintre toate. Mai întâi vom pune slime-ul în bolul cu apă. Și vă jucați puțin, deci trebuie să-l desfaceți așa puțin. Deci, în apă, voi trebuie să-l faceți așa, să-l desfaceți puțin. Îl lăsați puțin la fermentat. 2-3 minute. Ok, am revenit. Și uitați diferența. La început nu se întindea. Acum uitați. Se întinde foarte bine. Și mie îmi place foarte mult. Numai să nu puneți prea multă apă pentru că se va descompune și va ieși culoarea lui și mai multe chestii. Da. Cu apa am făcut. Așa. Acum voi lua alt slime care nu prea se întinde. Așa. Nu, asta se întinde. Unde-i slime-ul? Stați puțin. Mi-ați spart un slime. Ce slime? Încă o imediat revin imediat. Așa, am revenit. Opa. Am revenit acest slime. Eu l-am făcut metalic. Numai că credeam că nu se prinde și am scăpat prea multă glicerină. Și da, nu se întinde deloc. Deloc, uitați. Deci dacă încerc încet, nu prea se întinde. Ok. La acesta veți avea nevoie de ceva în care să amestecați și cu mâna amestecați. Uitați. Deci, eu voi amesteca la asta. Puneți asta, ce vrei. Și astea două. Nu. Și voi pune balsam. Asta curge așa dacă îl pun aici. Și vă jucați puțin cu el. Da, trebuie să puneți mai mult. În sfârșit a curs, uitați. Deci dacă aveți slime-ul cam cât al meu, puneți cam o linguriță. Îl luați și vă jucați cu el.
Terminai? Nu. Așa, am jucat cu el, am revenit, îmi pare rău. Și... Și acum se întinde foarte tare, observați. Deci, acum e alt slime. Da. Am făcut intenționat asta, pentru că îmi place să fac modele din slime. Am mai rezolvat un slime. Și acum ultima metodă. Ai vrut slime tare? Uitați, slime-ul ăsta se întinde foarte tare cu ajutorul ăsta. Dar mea să știi că nu mai e. Bine. Am luat-o pe ultim. Se întinde foarte tare. Și e super fain. Ok, deci ultima rețetă. O să aduc încă un slime metalic. Am încercat să fac două. Și ăsta chiar că nu se întinde deloc. Aproape. Așa. Bine. Desfaceți slime-ul. Îl desfaceți așa. Ok. Și puneți. Și puneți multă. Nu prea mai este, asta e problema. Ori așa de greu. Ok. Așa. Uitați acum se întinde. Acum se întinde bine. Mă jucat puțin cu el. Uitați întinde. Bine, mulțumesc! Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut videoul, puteți să vă abonat la canalul meu dacă vă văd. Am mulțumesc, pa!